Salut! Hai să vă arăt cât a produs un sistem de 12 kW invertorul și 15 kW panouri, aproape 15, pe o zi însorită în ianuarie. Deci dacă se poate observa, 42,8. Eu sunt și prosumator. Casa a consumat de azi noapte, de la ora 00 și până în prezent, de ceasul în jur de ora 19, a consumat 31 de kW, pentru că eu absolut tot este electric. Acum descarc 710W din baterii. Este un sistem de la DE, foarte mulțumit până în prezent. L-am cumpărat astă vară, de 12 kW trifazat. Absolut tot ce se vede este confecționat de mine. Absolut tot. Tablou, tot. Am 3 stringuri. Am un string pe est-sud de 4,3 kW. Încă un string pe est-sud, dar are o pantă foarte mică de 4,35 de kW, care nu prea îmi produce, că am și un stâlp care lumina stradal care îmi umbrește vreo oră și ceva. Și mai am încă un string de 6 kW care este pe sud-vest, care mă ajută foarte mult după amiază. Iar ăsta e un sistem gruvat. Ăsta e un sistem on-grid atât, deci el știe doar să injectezi. Iar ăsta este hibrid. Eu ATR-ul am pe acest invertor de 6 kW trifazat și am fost nevoit să-l folosesc și pe ăsta, care ăsta îmi injectează între ăsta prin micro-on-grid. În schimb, după ce îmi încarcă bateriile, că am și baterii 32 de kW, aproape 33, tocmai atunci injectează în rețea. Și este setat la 5 kW să injectezi. Eu am materialul de 6, dar l-am lăsat la 5, că nu vreau să trag blană pe ele. Iar aici am două bancuri de baterii, care le-am făcut o mică izolație, că aici le țin într-un garaj. Și când a fost săptămâna trecută, cam de la 1 ianuarie, foarte ger, am avut și 3 grade, cu toate că AC-ul îmi pornește de 2 ori pe noapte, dar e dat la minim. Și de când am făcut izolația asta, vreau să vă zic că azi dimineața a fost minus 10 grade. Eu stau în Brăila, a fost minus 10 grade și în interior aici am avut plus 10 grade la baterii. Pentru că ele, ziua când se încarcă, mai încălzește puțin. Deci aici am 16 kW și aici 16 kW și ceva. Prima dată am cumpărat bancul ăsta, care l-am luat din România și m-a costat ceva celulele. Iar acest banc le-am luat în luna decembrie, care le-am luat după AliExpress și vreau să vă zic că le-am luat aproape la jumate ca preț față de astea. Și BMS și tot. Și vreau să vă zic că astea, care le-am luat după AliExpress, sunt mai bune, cred, calitativ decât astea alte, care le-am luat din România. De la prima vedere. Și haideți să vă arăt și pe aplicație, ca să vedeți cam câți kilowați am băgat în baterii.
Deci acum casa consumă 625 de W. Este o pierdere din baterie mea 710, că e normal, din curent continuu, curent alternativ. Iarăși mai sunt, eu tot timpul am rețeaua conectată. Chiar dacă nu injectez, eu o țin conectată, că au fost perioade când a ajuns bateria la 30%, invertorul e setat să sară pe rețea când ajunge bateria undeva la 30%. Bine, setările sunt făcute pe voltaj, care mi se pare cel mai corect să fie pe voltaj. În schimb, invertorul mai are un consum propriu al lui, care el se folosește de rețeaua națională, citește fazele și herți. Și din cauza asta el are un consum undeva la vreo 300-400 de W în 24 de ore, care le ia din rețea. Și aici se poate vedea graficul. Deci am luat din rețea asta, spre dimineața am luat 6,3. Producția a fost de 42,8. Consumul a fost de 32,7 și 24 de kW am băgat în baterie. Dintre care am și luat din baterie azi noapte 8,39 și ce am mai luat de când a pus soarele. Aici se poate vedea cam de la ce oră încep mie să-mi producă. Deci maximul la mine a fost undeva în jur de 8 kW. Dar în schimb la mine, fiindcă nu sunt puse pe sud, perfect pe sud și cu o pantă de 45 de grade, cum ar trebui să fie iarna, eu le-am făcut să-mi bage pe o perioadă mai lungă de zi, dar nu capacitate maximă. Fiindcă poate să fie în jur de ora 13 să fie înorat și mie să nu-mi încarce bateria. Și după aia să ia soarele când nu mai începe să-mi produc. Așa am preferat să fie și sunt nevoie și de mai multe aspecte. Și acum să vă arăt. Deci cam ce temperatură am eu la baterie acum vă pot arăta. Deci am 20 de grade în interior. Ca să fac să vadă mult mai clar. E un telefon puțin mai vechi, care nu se vede chiar așa de clar. Așa, în schimb eu aici, în garaj, am undeva la 10 grade acum. Deci cât poate să conteze acest polistiren de 2 extrudat. Aici am preferat să pun eu un plastic. Iar acesta e un comutator de 200 de amperi care merge pe are comun bancul 1, bancul 2 sau doar bancul 1 ori doar bancul 2 și off. În caz de am vreo problemă la una din baterii, o pot opri doar pe aia și funcționează cealaltă. Și acum să vedem cam cât am consumat eu. Deci acum să vă arăt și microinverter.
a produs 7,7 kW, care kW ăștia i-a băgat în baterii. Și 452 cam în 4 luni de zile mi-a băgat. Deci îmi bagă foarte puțin stringul ăla care e pe el. Și total charge 1,2 MW. Nu știu cât de bine se vede, că nu prea focalizează telefonul ăsta. Deci dacă v-a plăcut, vă rog să dați un like, abonați-vă că o să mai fac videoclipuri. Nu prea am avut timp disponibil să fac, sper în continuare să fac cât mai multe. În schimb și din rețea. De la începutul octombrie și până în prezent am luat 1,05 MW. În schimb am injectat 2,05. Restul i-am consumat din 4,53 MW cât a produs sistemul ăsta în 4 luni. Cam așa, vreo 4 luni are. Sunt foarte simpli, ușor de montat. Sunt foarte multe videoclipuri pe YouTube, cum se fac setări, cum se fac mai multe. Aceasta e combina mea muzicală. Să astupăm înapoi ca să țină de post. Ce să vă zic, o seară bună și sper să vă placă ce v-am arătat. Aici ce vreau să vă mai zic la acest invertor on-grid, dacă ați avut smart meter pus și l-ați făcut să comunice cu acest invertor, eu am vrut să renunț la asta. În schimb, îmi stă în alarmă. Adică alarmă ce faci? Frunza asta nu o să mai fie verde, o să fie frunza asta timp ce funcționează el, ea e verde. Dacă anulați asta, smart meter-ul, asta va fi roșie și va clipi. Fiindcă am făcut treaba asta, într-o seară l-am anulat și a doua zi dimineață când a răsărit soarele și s-a deschis invertorul, nu știam ce se întâmplă, am văzut ce cod de eroare are și spunea lipsă de comunicare. Ce să vă zic, o seară bună și ne mai auzim data viitoare.